Rusia neagă acuzațiile potrivit cărora a intervenit în cursa prezidențială din Turcia. Citez, cei care răspândesc astfel de zvonuri sunt mincinoși, susține purtătorul de cuvânt al Kremlinului, Dmitri Peskov. Reacția vine după ce principalul contracandidat al actualului lider de la Ankara, Recep Tayyip Erdoğan, a spus că Moscova se află în spatele clipului fals cu tentă sexuală, care a dus la retragerea unui candidat la alegerile de duminică. Corespondentul Antena 3 CNN, trimis special în Turcia, Cristi Popovici, are toate informațiile. Te ascultăm, Cristi. Bun găsit! Într-un mesaj distribuit pe rețelele de socializare, Kemal Kılıçdaroğlu, omul care l-ar putea învinge în alegerile de duminică pe actualul președinte Recep Tayyip Erdoğan, a spus că Rusia s-ar afla în spatele scandalului sexual care a dus la retragerea lui Muharrem İnce din cursa prezidențială. Kılıçdaroğlu a avertizat Rusia să nu se amestece în afacerile interne ale Turciei și a spus: dacă vreți prietenia noastră după 15 mai, luați-vă mâinile de pe statul turc. İnce s-a retras ieri din cursa pentru cea mai importantă funcție în stat, din cauza unei filmări care l-ar prezenta în ipostaze intime. Analiștii politici consideră că retragerea lui İnce reprezintă un avantaj pentru Kılıçdaroğlu, întrucât voturile acestuia, câteva procente importante, ar merge acum către candidatul opoziției unite, în defavoarea lui Erdoğan. În paralel, continuă campania electorală, atât Kılıçdaroğlu cât și Erdoğan, promițând să scoată Turcia din criza economică în care este de mai bine de 2 ani, în care inflația a atins cifre record de până la 85%. În același timp, actualul președinte promite măriri salariale record pentru cei din sistemul bugetar. Ieri, în cadrul unui meeting electoral, Erdoğan a spus că muncitorii din sectorul public vor avea un salariu minim mărit până la 15.000 de lire. Asta înseamnă peste 750 de dolari, iar funcționarii publici, peste 750 de mii în toată țara, vor avea salarii minime de 22 de mii de lire. Asta înseamnă aproximativ 1100 de dolari. Mărirea ar fi uriașă pentru acest sector bugetar de 45%. Erdoğan este conștient de pericolul de a pierde puterea în Turcia după 20 de ani, iar la o altă adunare electorală și-a pus în gardă susținătorii, cerându-le să-și convingă rudele și prietenii care sunt indeciși să-l voteze. Altfel, spune Erdoğan, organizațiile teroriste și imperialiștii globali vor face din Turcia o țară dezbinată asemenea Siriei. Whoever wins, Turkey needs to address some very critical economic problems in the aftermath of the election. Now, Mr. Erdoğan says that he will stick to his current economic plan, which obviously did not produce the results that it intended to. So it looks like, you know, it's a difficult path forward for Turkey. On the other hand, Mr. Kılıçdaroğlu promises a return to normalization in economic monetary policy. So that could mean, you know, a better time for Turkey from resolving, in terms of resolving its economic problems.